Salutare și bine m-am găsit pe canalul Alexa Show. În acest episod vreau să-mi scrieți în comentarii dacă veți juca cu mine, fiindcă eu voi face o mapă de multiplayer. Ok. Da. Textul nu pot să le iau. Ok. Deci mapa se va numi cu abonații. Și îmi veți da mesaj că ați intrat și după voi intra și eu. Ok. Hai să dăm de exemplu survival. Și uite de aici. Nu bag niște numere. Ok, deci 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Ok. Deci este multiplayer. Și să juc, să intrăm, adică. Deci voi vă duceți acolo la Create Old World, nu la server, adică cred că și la server merge, dar nu știu. Ok, deci pentru cei care au Minecraft, nu să vedem cum arată mapa. Uitați, așa arată mapa. O să facem un multiplayer aici, adică o să ne facem o căsuță și scuzați că sunt răgușită, adică înfundată. Da. Deci așa se numește mapa, o scrieți acolo, dar înainte îmi scrieți mesaj ca să știu să intru. Nope. Și voi mai mapa aici, mă rog, mina. Voi la lucruri, dar nu știu, cred că vă aștept și pe voi dacă vreți să veniți. Ok, deci sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share și subscribe. Pa!